Cei care n-au trecut printr-o astfel de experiență cu greu pot înțelege conflictul sufletesc pe care îl trăiește omul flămând, conflict care îi macină sufletul și izbește în forța voinței sale. Aceștia cu greu pot pricepe ce înseamnă să tot sapi la șanțuri, trăgând mereu cu urechea la sunetul sirenei de la ora 9:30 sau 10 dimineața, când se anunța pauza de masă de o jumătate de oră și ni se împărțea pâinea, câtă vreme mai era de împărțit ceva, și tot întrebându-l pe supraveghetor dacă nu cumva era vreun individ urâcios, cât anume e ceasul, și tot pipăind cu grijă bucata de pâine din buzunar, apoi ciocănind-o cu degetele dezgolite și înghețate pentru ca, în cele din urmă, să rupi un colț pe care să-l duci la gură și, cu o ultimă rămășiță de voință, să pui, în cele din urmă, pâinea iarăși în buzunar, după ce în dimineața respectivă îți vei fi jurat că o vei păstra până după amiază. Puteam să polemizăm la nesfârșit despre rostul sau nerostul diverselor metode de a ne dărui micuța porție de pâine, care ne era servită doar o dată în zi, spre finalul perioadei noastre de detenție. Existau două școli de gândire. Una pleda pentru mâncarea rației de îndată ce o primeam. Dublul avantaj consta în faptul că astfel îți potoleai pentru scurtă vreme, măcar o dată în zi, foamea teribil de chinuitoare și te puneai la adăpost de pericolul să nu-ți fie furată sau să nu-ți pierzi cumva porția. Al doilea grup, care ținea ca pâinea să fie porționată, folosea alte argumente. În cele din urmă am intrat în rândurile lor. Cel mai cumplit moment din cele 24 de ore pe care le petreceam în lagăr era deșteptarea când, la o oră încă nocturnă, cele trei țiuituri ascuțite de fluier ne smulgeau fără milă din somnul în care căzusem frânți și din tânguirile din visele noastre. Atunci începea bătălia cu pantofii noștri uzi, în care cu greu ne puteam strecura picioarele, rănite și umflate. Mai erau și oftaturile și jeluirile din pricina problemelor noastre mărunte, ca de pildă legarea sârmelor care ne țineau loc de șireturi. Într-o dimineață l-am auzit pe unul dintre noi, un om pe care îl știam curajos și vrednic de respect, plângând ca un copil pentru că avea să umble prin zăpadă desculț, încălțămintea fiindu-i prea scâlciată ca să o mai poată purta. În clipele acelea teribile, am găsit un dram de alinare, scoțând din buzunar o bucățică de pâine pe care am și ronțăit-o, absorbit de plăcere. Probabil că subalimentația, pe lângă faptul că era cauza preocupării noastre generale pentru mâncare, explica totodată și faptul că apetitul sexual, de regulă, ne lipsea. Pe lângă efectele inițiale ale șocului, aceasta pare să fie singura explicație a fenomenului pe care psihologul nu avea cum să nu îl observe în aceste lagăre doar de bărbați. Anume că, spre deosebire de alte așezăminte, cum erau baracile armatei, aveau loc puține perversiuni sexuale. Nici chiar în visele sale, deținutul nu părea a fi preocupat de sex, deși în vis se exprimau atât frustrările lui emoționale, cât și sentimentele lui mai rafinate și mai înalte. La majoritatea deținuților, modul de viață rudimentar și faptul
că erau obligați să se preocupe în exclusivitate cum să-și scape pelea, au condus la un dezinteres total față de orice nu slujea acestui scop și explica lipsa cu desăvârșire a sentimentelor. Faptul mi-a devenit limpede pe când ne transferau de la Auschwitz într-un alt lagăr aparținând de Dachau. Trenul care ne transporta, eram cam 2000 de deținuți, străbătea Viena. Pe miezul nopții am trecut printr-una din gărzile vieneze. Calea ferată o lua pe lângă strada unde mă născusem, pe lângă casa în care locuisem atâția ani, adică până când fusesem dus în lagăr. În vagonul, având doar două mici deschizături cu zăbrele, eram în jur de 50 de deținuți. Numai câțiva aveau loc să se ghemuiască pe jos, în timp ce restul trebuia să stea în picioare, ore la rând, înghesuindu-se în jurul ferestruicilor. Stăteam pe vârfuri și, uitându-mă peste capetele celorlalți printre zăbrelele ferestruicii, am aruncat o privire stranie spre orașul meu natal. Cu toții eram mai mult morți decât vii, deoarece credeam că ne îndepărtăm spre lagărul de la Mauthausen și că mai avem de trăit doar 1 sau 2 săptămâni. Am avut sentimentul clar că priveam străzile, piețile și casa copilăriei mele cu ochii unui mort care a revenit dintr-o altă lume și se uita la un oraș fantomatic. După ore de întârziere, trenul a părăsit gara și iată strada mea, flăcăii care aveau la activ câțiva ani de lagăr și pentru care o asemenea călătorie era un eveniment deosebit, se holbau atenți prin ferestruică. Am început să-i rog, să-i implor să mă lese în față, măcar pentru o clipă. Încercam să le explic cât de mult înseamnă pentru mine o privire pe fereastră chiar atunci. Dorința mea a fost refuzată cu grosolănie și cinism. Ai trăit aici atâta vreme? Atunci ai văzut destul. În general, în lagăr, era vorba și de o hibernare culturală. Două chestiuni făceau excepție, politica și religia. Politică discutau cu toții, peste tot în lagăr, aproape tot timpul. Discuțiile se bazau mai ales pe zvonurile care erau lansate și treceau de la unul la altul cu nesați. Zvonurile despre situația militară erau, de obicei, contradictorii. Se succedau cu rapiditate și nu făceau altceva decât să contribuie la războiul nervilor care se purta în mintea tuturor prizonierilor. De multe ori, speranțele legate de un sfârșit rapid al războiului, pe care le stârneau zvonurile optimiste, ne erau înșelate. Unii și-au pierdut cu totul speranța și cei mai enervanți erau optimiștii incorigibili. Curiozitatea religioasă a deținuților, de îndată ce apărea și câtă vreme lua avânt, era cea mai sinceră pe care ți-ai putea o imagina. Profunzimea și vigoarea credinței religioase îi surprindeau și îi mișcau adeseori pe nou veniți. Cele mai impresionante în privința aceasta erau rugăciunile sau slujbele improvizate într-un colț al barăcii sau în bezna vagoanelor pentru vite cu care eram aduși înapoi în lagăr dintr-un loc de muncă mai îndepărtat, obosiți, înfometați și înghețați în îmbrăcămintea noastră ferfeniță. În iarna și primăvara lui 1945 a izbucnit o epidemie de tifos, așa că mai toți deținuții au fost infectați.
Pentru cei slăbiți, procentul de mortalitate era ridicat, fiindcă aceștia trebuiau să-și continue munca istovitoare până la capătul puterilor. Condițiile de locuit pentru bolnavi erau cât se poate de nepotrivite. Practic, nu existau deloc medicamente și nici îngrijitori. Unele din simptomele bolii erau extrem de neplăcute. O scârbă de neînvins, chiar și față de cel mai mic crâmpei de mâncare, ceea ce le punea și mai mult în pericol viața, și accesele teribile de delir. Cel mai grav caz de delir a fost cel al unui prieten de-al meu care își imagina că moare și voia să se roage. În delirul său nu-și putea găsi însă cuvintele ca să o facă. Ca să evit accesele respective, am încercat, așa cum am făcut-o mulți alții, să rămân treaz cât mai mult din noapte. Ore la rând compuneam în mintea mea discursuri. În cele din urmă am început să reconstruiesc manuscrisul care îmi fusese confiscat în sala de dezinfecție de la Auschwitz, mâzgălind prescurtat în cuvintele cheie pe mici petice de hârtie. Uneori aveau loc discuții științifice în lagăr. Odată am fost martor la ceva ce nu mai văzusem niciodată, nici chiar în viața mea obișnuită, cu toate că e vorba întrucâtva despre ceva apropiat de interesele mele profesionale, o ședință de spiritism. Fusesem invitat ca doctor șef al lagărului și el tot un deținut. Fusesem invitat de doctorul șef al lagărului și el tot un deținut, care știa că sunt medic, psihiatru, specialist. Întâlnirea a avut loc în cămăruța sa personală din clădirea rezervată bolnavilor. Se formase un mic cerc în care se afla, în mod ilegal, și subofițerul de la trupa de sanitari. Un bărbat a început să invoce spiritele printr-un soi de rugăciune. Secretarul lagărului avea înaintea sa o foaie goală de hârtie, dar fără intenția conștientă de a scrie ceva pe ea. În următoarele 10 minute, după care ședința s-a terminat din pricina eșecului mediumului de a invoca duhurile să apară. Creionul lui a început să tragă ușor niște linii pe hârtie, formând foarte vizibil cuvintele Vae V. E absolut sigur că secretarul nu învățase niciodată latina și că nu auzise niciodată înainte cuvintele Vae Victis, vai de cei învinși. După părerea mea, probabil că le auzise cândva în viață, fără să și le mai fie amintit, iar cuvintele au fost astfel la îndemâna spiritul subconștientului său. Atunci, cu câteva luni înainte de eliberarea noastră și de finele războiului. În ciuda primitivității fizice și sufletești silite din lagărele de concentrare, era posibil totuși ca viața spirituală să se adâncească. Oamenii mai sensibili care fuseseră obișnuiți cu o viață intelectuală bogată, probabil că au suferit mult. Adesea aveau și o constituție fizică mai delicată, dar pagubele produse asupra ființei lor lăuntrice au fost mai mici. Aceștia erau în stare să se retragă din ambianța teribilă din jurul lor într-o viață lăuntrică plină de bogăție, o viață a libertății spirituale. Numai astfel se putea explica aparentul paradox că unii deținuți, având o constituție mai puțin robustă, păreau adeseori că fac față mai bine vieții de lagăr decât cei mai robuști. Pentru a mă face înțeles, sunt nevoit să fac apel la propria experiență,
propria experiență. Dați-mi voie să vă istorisesc ce se întâmpla în diminețile acelea când, cu noaptea în cap, trebuia să mărșăluim spre locul nostru de muncă. Comenzi strigate, detașament, înainte marș, stâng 2, 3, 4, stâng 2, 3, 4, stâng 2, 3, 4. După omul din față, stâng și stâng și stâng și stâng, șapca jos. Și acum îmi mai răsună încă în urechi cuvintele acelea. La ordinul șapca jos, treceam prin poarta lagărului, iar reflectoarele de supraveghere erau puse pe noi. Oricine nu mărșăluia țanțoș primea un șut. Cel mai rău era pentru cei care, din pricina gerului, își trăseseră din nou șapca pe urechi fără permisiune. Ne împiedicam pe întuneric de bolovanii mari și prin băltoacele uriașe pe care le întâlneam de-a lungul singurului drum care ieșea din lagăr. Gardienii care ne însoțeau continuau să țipe la noi și ne mânau cu patul armei. Cei cu picioarele inflamate se sprijineau cu brațul vecinului. A rare ori mai rosteam câte un cuvânt. Vântul tăios nu prea încuraja discuțiile. Ascuzându-și gura în spatele gulerului ridicat, omul de lângă mine mi-a șoptit dintr-o dată: dacă ne-ar vedea soțiile în clipa asta, sper că nu o duc mai bine în lagărul lor și că nu știu prin ce trecem noi. Dacă ne-ar vedea soțiile în clipa asta, sper că o duc mai bine în lagărul lor și că nu știu prin ce trecem noi. Asta m-a trimis cu gândul la soția mea și cum mergeam, kilometri la rând, tot împiedicându-ne și alunecând pe porțiunile înghețate, trăgându-ne unul pe altul în sus și mergând mereu înainte, fără să rostim ceva. Amândoi știam că fiecare dintre noi se gândea la soția lui. Uneori priveam spre cerul, unde stelele începeau să pălească, în timp ce lumina trandafirie a zorilor se întindea din spatele unei grămezi de nori negri. Sufletul meu se agăța însă de chipul soției mele, pe care mi-l adusesem înaintea ochilor cu o claritate suprafirească. O auzeam răspunzându-mi, îi vedeam surâsul, privirea sinceră și dătătoare de curaj. Fie că era sau nu reală, privirea ei era însă mai strălucitoare decât soarele care tocmai răsărea. Un gând m-a străpuns. Pentru prima dată în viață am înțeles adevărul. Așa cum l-au așezat în ode atâția poeți, declarat ca ultima înțelepciune de atât de mulți gânditori. Adevărul că dragostea este ultimul și cel mai înalt cel la care omul poate să aspire. Atunci când am înțeles sensul acelei mai mari taine pe care poezia, gândirea și credința umană trebuie să ne o împărtășească, izbăvirea omului este prin dragoste și în dragoste. Am înțeles că omul căruia nu i-a mai răspuns nimic în lumea aceasta poate totuși să cunoască fericirea, chiar și dacă numai pentru o clipă, contemplând persoana iubită. Neînchipuit, desigur, neputincios să se exprime printr-o activitate pozitivă, când singura sa realizare se reduce la a-și îndura suferința așa cum se cuvine, onorabil. Așadar, aflat într-o astfel de situație, omul poate, prin contemplarea plină de iubire a chipului persoanei iubite, pe care îl poartă în sine, să ajungă la împlinire. Pentru prima oară în viață am putut pricepe înțelesul cuvintelor:
Îngerii se pierd în contemplarea perpetuă a slavei nemărginitei.